Bună seara, doamnelor și domnilor! Și bun găsit la Flash Monden! Bună seara, dragul meu! Bună seara, draga Mediana! Ce drăguț, dar ce faci? Fac foarte bine, foarte bine! Plănuiesc o vacanță, nu? Adică mă gândesc să ce. Dar nici nu mă așteptam la asta. Cam unde ai vrea să pleci? Iar că m-am surat de vacanță. Unde văd cu ochii? Anul ăsta mi-am propus și vreau să mă țin de promisiune să fiu călător șef! Șef! Dar așa ai fost și anul trecut. Cum? Nu? Nu știu de ce... Nu e adevărat. Asta e liniștit. Îți dau eu vestea proastă. Așa? Sau cum vrei să facem. Cum adică? Pentru că nu pleci nicăieri. De ce? Aici stai cu mine seară de seară. Știi ce aștept eu cel mai mult și cel mai mult în viața asta? Clonele. Dacă aș avea o clonă, Doamne, câte aș putea să fac, pe cuvântul meu. Adică să vină, știi, clona mea în locul meu. Da. Da, te las să pleci în vacanță, da? Nu știu, poate ai nevoie, poate la Băi, la Govora. Acolo e liniște multe, știi, și mă gândesc că poate ți-ar face totuși bine. Zici și împachetări cu nămol ca să fie totul cu pământ. Nu, nu neapărat. Da. Hai mai bine să vedem titlurile ediției. Pentru că degeaba, să știi, mi-am luat bilet. Te anunț. Nicole Sherry se pregătește intens de botez și viața de mamă îi place la nebunie. Vrea grădiniță. Aflăm toate detaliile în această seară la Flash Monday. Ana Baniciu face planuri peste plan. Organizează nunta și vrea musai să fie mamă tânără, dar în condițiile ei. Aflăm totul în această seară. Iubitul Rianei, ASAP Rocky, a ajuns după gratii. Acuzațiile sunt destul de grave. Aflăm toate detaliile la Flash Monden. La 23 de ani, când lumea încă face potecă prin discoteci și cluburi, Nicole Sherry crește copii. Și ce să vezi, se descurcă de minune în postura de tânără mămică. Cântă și cu Maluma, da? Și are timp să știi și pentru fetița ei. Anastasia, luna viitoare, e chiar rost de botez, dar și de mai mulți copii. Că... Da, Nicole nu vrea să se oprească doar la un copil. Normal. Câți prichindei vrea cântăreața, aflăm chiar acum. Sherry și-a revenit spectaculos de repede după nașterea din luna noiembrie de anul trecut. Solista a cântat recent pe aceeași scenă cu Maluma, în deschiderea concertului artistului columbian și a fost într-o formă de zile mari. A fost o atmosferă incendiară și la concert, iar Nicole Sherry a revenit în forță în carieră după naștere. E ca un titirez de dimineață până seara. Înregistrează, fuge de colo-colo, iar acum e și în focuri cu pregătirile de botez. Micuța Anastasia va fi creștinată în luna mai, iar evenimentul va avea dublă însemnătate. Nu doar fetița ei va fi personajul principal, ci și Nicole Sherry. În același timp, artista și iubitul ei, Florin Popa, se vor și cununa. Nunta cea mare cu rochie și alai se mai lasă însă așteptată. Până atunci, Nicole are planuri mari, mai vrea copii, ba chiar o grădiniță și-ar face dacă ar putea. Cu siguranță o să am 2 copii sau 3, oricum voi termina. Dacă am un băiat, am zis că o să mai fac, nu o să mai fac, dar dacă nu o să am băiat din a doua oară, poate o să mai încerc și al treilea copil. Dar dacă vei avea băiat și fată, clar mă voi opri la 2, dacă mi se din prima, de fapt din a doua oară, acum să-mi iasă băiat. Familia, o carieră la fel de, o să fiu poate mai evoluată din punct de vedere al carierei. Și cu siguranță să ajung fix acolo unde îmi doresc și să am stabilitate, echilibru, lucruri pe care le-am și acum, dar poate la un an liber. Actorul român Sebastian Stan a făcut senzație la premiile BAFTA decernate la Londra. Ce apariție a avut pe covorul roșu, vedem imediat la rubrica Așa da, așa nu.
Hai că iar mergem la nuntă. Mm-hmm. Bine, mai mergem și la botez, la Nicole Sherry. Ce să mai? Aglomerație, multe evenimente. Mm-hmm. E complicat. Da, ai primit vreo invitație? Și... Eu, dacă am primit, hai de mine, cum să nu. Am făcut un coș special în care țin toate invitațiile și mai am puțin să angajez o secretară ca să-mi țină evidența, mm-hmm, dragă, că nu mai fac față. Mm-hmm. E bine, da? Oricum să-ți iei secretară și pentru plicurile pe care va trebui să le aranjezi după în acest coș. Uite, și Ana Baniciu face pregătiri intense, ca să vorbim lucruri serioase. Corect, corect, corect. Și nu doar de nuntă, Ana vrea și botez. Abia așteaptă să rămână însărcinată, mm-hmm, dar ceva o reține. Face planuri peste planuri, da? Iar momentul în care copilul vine pe lume trebuie să fie ales cu mare băgare de seamă. E clar, dependentă de control și Ana Baniciu. Buza de sus mușcată rău, până la lacrimi, dragoste nebună. Nu mă lua de mână, nu. Ana Baniciu bate din picioare să ajungă la altar. Se visează mireasă, face planuri, iar evenimentul e musai să fie perfect. Artista și iubitul ei, Edi Covaci, s-au cunoscut în vremuri grele de COVID. El i-a dat boala și i-a furat inima. De atunci sunt de nedespărțit. Și cererea a venit repede, ținând cont de faptul că s-a înfiripat iubirea abia acum 2 ani. Dar, spune Ana, Edi e sufletul ei pereche. Și dacă tot e nuntă, dacă tot îi se schimbă viața, să fie cu planuri mari, cu reorganizări și noi începuturi. Vrea să fie și mamă. Acest factor în viața ei este foarte important, așa că totul trebuie calculat la secundă și la centimetru. Mă văd mamă, clar, cum să nu. Am zis că mai stăm o perioadă, pentru că vrem să mai facem anumite lucruri. Ne gândim să ne cumpărăm și o casă, să fie totul pregătit. Eu sunt genul ăla care îmi pregătesc lucrurile. Ideea de a deveni mamă îi cam face pielea de găină, dar o și încântă teribil. Deja se visează cu un sufletel în brațe și știind că va fi cel mai important moment din viața ei, totul trebuie să fie perfect. Mi se pare că treaba asta cu un copil este o chestie foarte importantă și îmi doresc din suflet să se întâmple exact la momentul potrivit. Eu de obicei nu programez chestiile astea, dar probabil copilul va veni exact așa cum ne dorim. Ana Baniciu și Edi Covaci urmează să se căsătorească anul viitor. Dar că să fă, nu ai că să fă, te-am iubit prea mult și nu doar atât. Ne-am iubit frumos de la început. Eu am vrut mai mult, dar tu nu ai vrut. N-ai ce să-i faci, nu ai ce să-i faci. Draga mea Diana, te rog să fii foarte sinceră. Așa. Și să-mi spui dacă îți place actorul Sebastian Stan. Te rog frumos, un pic de loc, da. Că nu. Uite, poți să mergi dacă aici. Vrei. Unde să mă duc? Nici dacă ai treabă sau așa. Da. Da, îmi place, îmi place și sunt tare mândră că e român de-al nostru. Da, senzația a făcut la premiile BAFTA, a avut o ținută de cred că iau modelul, să știi, copii, ești și eu. Oho, dar ce rebel ești, punk, ce să punk spun? Să fie, punk, uite, îl vedem chiar acum la rubrica Așa da, așa nu, Cornel, bună seara. Bună seara. Bună seara, Diana, bună seara, Cove, bună seara, doamnelor și domnilor, vă salut din platoul Așa da, așa nu, cum îmi salut și invitatul din această seară, Cristian Bucă, National Makeup Artist, dar nu spun la cine. Da, nu spunem brand-ul. Ce faci, cum ești? Bună seara, în primul rând. Foarte bine, abia așteptam să ne revedem. E, să vezi ce ți-am pregătit pentru seara aceasta, sper că n-ai emoții. Nu. Pentru că vedetele trebuie să aibă emoții. Hai dacă s-au îmbrăcat bine sau nu. Pandemia este istorie. Asta dacă ne luăm după evenimentele care se organizează din ce în ce mai des. Ei bine, gala de decernare a premiilor BAFTA 2022 a adus în Londra unele din cele mai talentate celebrități internaționale din industria cinematografiei, a muzicii și a televiziunii. Pentru ediția cu numărul 75, vedetele s-au strâns pe covorul roșu, unde s-au întrecut în ținute elegante, moderne, interesante și lista poate continua. De exemplu, Daniel Kaluuya, actorul și scriitorul de origine britanică, a urcat pe scena BAFTA pentru a prezenta o categorie de premii, iar pentru apariția lui de pe covorul roșu a ales un palton cu blană. Să fie inspirat alegerea lui sau a greșit anotimpul? Cred că a greșit anotimpul, da. Nu. De ce? Nu este neapărat poate genul meu. În spate. Trebuie să-mi spui de ce. Nu este neapărat genul meu.
aș fi preferat ceva mai simplu. A, mai elegant. Mai elegant, exact. Deci așa, nu? Nu. Nu, nu deloc? Nu. Nici, nici măcar un pic. Dar să știi că ai dreptate. Pentru că nici mie nu-mi place. Ori a greșit evenimentul, ori a greșit anotimpul, ori ceva s-a întâmplat acolo, pentru că e prea mult. Am înțeles unde vrea să ajungă cu ideea, dar nu la premiile BAFTA. Dacă am fi vorbit de niște premii muzicale, de exemplu, sau de o premieră de film, de ce nu, s-ar fi potrivit asta în cazul în care filmul ar fi fost cu tentă de iarnă. Ceva cu Moș Crăciun acolo, nu știu. Dar în cazul de față nu prea funcționează. Cred că vorbind de premiile BAFTA ar fi funcționat mai repede o umbrelă, pentru că sunt în Londra. Exact. Dar așa ținuta lui mi se pare că este total nepotrivită pentru acest eveniment. Așa nu și din partea mea. În schimb, Riz Ahmed a optat pentru un look retro din ultima colecție a unei case de modă italiene, dar a fost suficient pentru un așa da sau așa nu? Aș merge pe un așa nu. Nu îmi place combinația de culori. Păi, nu-mi place combinația... Acum, mă rog, la păr nu prea ai păr, ce să comentezi păr... acolo, dar la machiaj cu siguranță nu a ieșit așa simplu de exact. Casă. Da, nu, nu. E, pentru mine e un așa nu. Ce ai fi schimbat în cazul de față? Culoarea pantalonilor. Ai fi pus? Nu spune negru, nu spune negru. Nu, nu. Cred că aș fi pus... albastru? Un albastru mai, ceva mai închis. Ar fi funcționat mai bine. Exact. Deci așa nu din partea ta. Da. Știu casa de modă, cu siguranță mulți ați recunoscut-o, dar e un pic de... e ciudată combinația aceasta de maroc cu albastru. Mi-ar fi plăcut mai mult dacă am fi avut pantalonii de aceeași culoare cu sacoul, cumva ar fi funcționat. Albi nu, dar maroul acela acolo... ceva mă împiedică și pe mine să-l agrez. Nu este greșită ținuta, arată bine, nu pot să spun, dar parcă aș fi vrut și o cravată acolo, de ce nu? Poate că dacă am fi avut cravata, nu mi-ar fi displăcut atât de mult, dar cumva premiile BAFTA, știm cu toții, sunt cumva echivalentul premiilor Oscar, varianta britanică, drept urmare, și din partea mea o să primească un așa nu. În schimb, Tom Hiddleston sau Loki au urcat pe scenă pentru a prezenta categoria cel mai bun film care a revenit peliculei The Power of the Dog. Atent ca de fiecare dată pentru aparițiile sale, de pe covorul roșu, el a ales un costum elegant. Poate primi altceva în afară de așa, da? Este extraordinar. Clasic, frumos, impecabil. Clasicul nu moare niciodată. Exact. Asta e de bine. Nu ai cum să... mă rog, mai știm noi câteva cazuri care au greșit și la costumul clasic, dar în cazul de față, papion, cămașă, batistă, totul stă impecabil acolo, pentru că a știut că merge la primile BAFTA și nu la o lansare de carte, de exemplu, sau la o premieră de film. Îmi place cum a ales ținuta, îmi plac și acei mici nasturi negri de pe cămașă, totul atent până la cele mai mici detalii, așa da, și din partea mea. În schimb, Cody Smith McPhee, actorul australian, a primit 2 nominalizări la primile BAFTA, dar fără a pleca acasă cu masca. Pentru covorul roșu, el a ales un costum la 2 rânduri de nasturi, cu lână, o pereche de papuși sport și o broșă cu diamante. Primește un așa da sau așa, așa nu? Așa da. Așa, așa da. Da? De ce? Stilul tineresc, young, fresh... îmi place culoarea, îmi place designul, îmi place modul în care sunt croiți pantalonii, îmi place accesoriul din piept, el este foarte filiform, da, mi se pare că... Ai purta așa ceva? Dacă aș avea acea structură, da, dar pe mine, în mod sigur, nu ar sta bine. Am înțeles. Nici nu știu ce să spun. În ideea în care îmi place croiul, dar cumva mă tot blochez de acei papuși sport acolo pe covorul roșu la premiile BAFTA. Nu înțeleg de ce a optat pentru pereche de papuși sport. Poate că am eu anumite idei, dar aș fi vrut cel puțin pantalonii să fie mai cam brați puțin pe el acolo și atunci ar fi mers niște pantofi eleganți, dar îmi place și mie broșa, îmi place și sacoul cum stă pe el, dar mă tot blochez acolo la pantaloni și la papucii sport, drept urmare
o să-i dau un așa nu, pentru că mi se pare că ar fi arătat mai bine dacă avea pantofi și pantaloni mai cam rați. În schimb, Sebastian Stan, actorul român, a ales un look cu o tentă punk datorită cămășii sale cu guler perforat, cu inele. Cum ți se pare apariția lui? Pe lângă faptul că trebuie să-l felicităm că a ajuns cu premiile BAFTA. Exact. Și să ne mândrim că e român. Corect. Foarte interesant. Așa. Foarte interesant. Clasic, combinat cu modern, e linia clasică a costumului cu elementele moderne ale cămășii, extraordinar. O combinație așa? Extraordinară, așa, da. Și sunt convins că ai purtat acea cămașă. Da. Da. Știu eu ce știu. Îmi place și mie. Uite, un look modern care se pretează pentru primile BAFTA. În schimb, ce mă deranjează și deja știți cu toții, mâinile în buzunar. Nu pot să înțeleg de ce ai pășit pe covorul roșu și stai la toate pozele, la toate pozele cu mâna în buzunar. Mi se pare un nu foarte, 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 foarte mare, dar de această dată o să fiu indulgent pentru că este român și o să-i dau un așa, da, cu mențiunea că data viitoare trebuie să scoți mâinile din buzunar și să stai frumos la poză. Și uite că s-a mai încheiat o ediție. Mulțumesc mult de tot că din nou ai fost alături de mine, dar nu scapi așa ușor. Să știi că vreau să te mai chem. Cu mare drag. Perfect, mulțumesc mult de tot. Doamnelor și domnilor, atât din platoul Așa da, așa nu, să aveți o seară așa cum vă doriți. Iubitul Rianei Asaproc are probleme serioase cu legea. A fost arestat imediat ce s-a întors din vacanța din Barbados. Află motivul imediat după publicitate. Rămâneți cu noi. Am revenit, urmăriți Flash Monden. Nici bine nu s-a stins scandalul infidelității în care erau implicate Liana, prietena ei și Asaproki, da. Că altă năpastă s-a abătut deasupra lor. Dar de data asta zvonul nu mai este zvon, ci pură realitate. Artistul a fost arestat imediat ce s-a întors din vacanța petrecută în Barbados, acasă la familia iubitei lui. Rapperul este cercetat pentru că anul trecut ar fi tras mai multe focuri de armă asupra unei persoane. Acum poliția îl vrea după gratii, iar Rihanna mai are foarte puțin timp și aduce pe lume primul lor copil. Nu au avut viață liniștită Rihanna și A$AP Rocky. Cei doi sunt dintr-un scandal în altul, dintr-o problemă în alta. În urmă cu mai puțin de două săptămâni, vuia tot mapamondul că rapperul o înșală pe Rihanna cu una dintre cele mai bune prietene ale ei, româncă de-a noastră. Nimeni nu a zis nimic, toată lumea a tăcut mâlc, doar Amina Muadi a simțit nevoia să se apere. Întotdeauna am crezut că o minciună nefondată răspândită pe rețelele de socializare nu merită niciun răspuns sau clarificări, în special una care este atât de josnică. Prin urmare, trebuie să vorbesc, deoarece acest lucru nu este îndreptat numai către mine, ci este legat de oameni pentru care am un mare respect și afecțiune. Ri continuă să-și poarte senină sarcina, fiind cea mai bine îmbrăcată gravidiuță, iar eu mă întorc la afacerea mea. Și după acest mesaj, Rihanna și A$AP Rocky au fost fotografiați tocmai în Barbados, acasă la artistă, unde au plecat într-o bine meritată vacanță. Jet ski, zâmbete, fericire, tot meniul. La întoarcere însă, șoc. De cum au aterizat pe aeroportul din California, poliția îi aștepta. A$AP Rocky a fost reținut imediat ce a coborât din avionul privat al Rihannei și dus direct în arest. Pe numele său s-a deschis o investigație pentru un incident petrecut în California anul trecut în luna noiembrie. Atunci, A$AP, însoțit de alți doi bărbați, ar fi venit către un individ cu o armă, iar artistul ar fi tras trei focuri, dintre care unul l-a nimerit în mână. Incidentul nu a fost făcut public până acum, iar A$AP are șanse mari să ajungă după gratii. Momentul total nepotrivit, ținând cont că Rihanna mai are puțin timp și va aduce pe lume primul lor copil. A$AP Rocky nu este protagonistul primului incident de acest fel. În 2019, rapperul a fost acuzat de atac asupra unei persoane în Suedia. S-a declarat nevinovat și a petrecut mai bine de o lună în arest, până când a fost condamnat la închisoare cu suspendare și a plătit victimei $1,270.
O să ai fost în Barbados? Că pare așa că ai petrecut foarte mult timp pe acolo. Mi-a plăcut cum îl pronunți așa. Îmi place foarte mult Barbados. Nu, e fain acolo? Da, ce se întâmplă? N-am ajuns, dar mi-am dorit de vreo 3 ori. Dar nu se știe niciodată. Dar uite ce se întâmplă. Vezi, te duci în vacanță în Barbados. Așa. Și pe mă te caută poliția pe acasă. Da, mai bine, nu? Eu zic să stai aici. Aia, ce rost are? Nu, dar ce rost are să ne complicăm? Ia să mă duc eu până la Fălticeni să vedem, mă mai caută cineva? Ți-am zis și de Govora, adică... Govora. La Giugiu, băi, nu mă trimiți. Cam și prieteni acolo. Hai, în fine, lasă. Să încheiem și această seară cu urle de fanfară. Și să ne revedem tocmai mâine. Mâine seara la ora 19:30. Toate cele bune! Acest program este disponibil și pe Prima Play.